Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea pentru anul 2025, etalare generală, unde vom vorbi despre toate aspectele sau ariile cele mai importante ale vieții. Mie nu-mi place să fac etalări doar pentru, știu și o iubire sau doar pentru, nu știu, nu contează. Îmi place să introduc tot, ca să știm un pic așa, cam pe toate ariile, ce se poate întâmpla, unde trebuie să fim cumva atenți, bine să zic. Această etalare va fi valabilă doar pentru cei care aveți soarele sau ascendentul, da? Luna și Venus nu le vom include în această etalare pentru că este o etalare pentru un an de zile, valabilă pentru un an de zile. Luna și Venus au un circuit foarte rapid pe o hartă natală și nu cred să coincide ceva. Dacă aveți Luna sau Venus în Vărsător și vreți să vedeți, puteți să vedeți așa ca, nu știu, divertisment, dar n-aș spune că ați putea să rămâneți cu date importante. Ok. Înainte să trecem la etalarea în sine, vreau să fac o mică introducere din punct de vedere astrologic, ce înseamnă 2025 pentru mine cel puțin. Din punctul meu de vedere, 2025 este un an de tranziție, la fel cum a fost 2024, în care, bineînțeles, tranziție înseamnă adaptare la o nouă eră. După cum știm, Pluto deja a părăsit Capricornul, este la voi în casă, la Vărsători, unde va încerca să revoluționeze într-un fel sau altul tot ceea ce înseamnă pentru noi libertatea de expresie, libertatea de gândire. Va trebui să facem, ne vom simți obligați. Vom simți foarte multă presiune în ceea ce privește concepții fixe, fixiste. La voi e mult mai personal pentru că intră în casa voastră, da? Poate să vă atingă soarele, poate să vă atingă ascendentul, în cazul în care aveți ascendent Vărsător, este totul mult mai particular pentru voi, da? Acum, depinde în ce casă este, aici deja intrăm prea în miez și nu este cazul, dar ce vreau să spun este că în 2025 Jupiter părăsește Gemenii, intră în zodia racului, din nou altă schimbare în 2025, un alt soi de adaptare, da? Cu schimbarea dintr-un semn de aer într-un semn de apă. Probabil, nu am verificat, dar Uranus va părăsi Taurul și va intra în Gemeni la sfârșitul lui 2025, cred, sau începutul lui 2026. Nu sunt sigură că n-am căutat, dar este o altă schimbare și de aia spun 2026 va fi, să spunem așa, cum 2025 este un an de tranziție, de adaptare la o nouă eră, 2026 are o altă schimbare. Saturn și Neptun își schimbă și ele poziția, da? Și intră în semnul Berbecului. Au dat întregul tur zodiacal, să spunem așa, și vor intra într-un alt ciclu de Saturn de 29 de ani prin toate zodiile, prin fiecare zodie în parte, începând cu Berbecul, și Neptun undeva la 164 de ani, cred că are, de atâția ani are nevoie să facă turul prin fiecare zodie. Stă undeva la 14 ani în fiecare semn zodiacal. Așadar, o nouă eră, începând cu 2026, 2024 și 2025, anii de pregătire pentru o nouă eră. Cam asta e, în mare, bineînțeles, părerea mea despre anul 2025. Hai să încercăm să ne readaptăm unei noi ere. Voi sunteți un semn fix, dar aveți o gândire revoluționară, așa că nu fac probleme pentru voi să nu vă adaptați. Bun. Începem etalarea. Etalarea nu va fi pe luni, pardon, ianuarie, februarie, martie, nu va nici pe trimestre, va fi o etalare în care vom folosi 6 întrebări. Vom răspunde la 6 întrebări, fiecare întrebare conține o arie a vieții noastre, da? Iubirea și așa mai departe, și banii, sănătatea, așa cum v-am obișnuit până acum. Începem în principiu cu vibrația anului. Vom încerca să vedem care va fi vibrația anului la nivel general pentru voi, da? Dragii mei vărsători, hai să vedem.
tizii mei, că și eu am, nu știu dacă ce tiz, cred că da. Am casa 1 învărsător, nu am ascendent vărsător, dar coincide foarte bine și pentru mine. Bun, hai să vedem, dragii mei, suntem în companie aici de... Suntem soldați în viața noastră, pe cei care mai ales aveți ascendentul învărsător, sunt lângă voi, că și pentru mine Pluto 20 de ani de acum încolo va continua munca personală. Hai să vedem vibrația anului 2025 pentru voi. Primul mesaj, As de spade, foarte tare. Aici avem mesajul cu care vine acest card și spune: uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Așadar, anul 2025 vine cu prima vibrație care îți spune să-ți folosești toate ideile strălucitoare, sclipitoare. Asul de spade știm foarte bine că este asul dreptății, este asul corectitudinii, în același timp poate face și foarte mult rău, depinde, pentru că spada are două tăișuri. Putem să o folosim într-un mod pozitiv, să rezolvăm probleme în anul 2025 într-un mod pozitiv, sau putem să o facem într-un mod radical în care să lăsăm victime colaterale, și aici este fiecare cu conștiința lui ce și cum face cu aceste idei sclipitoare pe care le are. Le va folosi pentru a face bine sau pentru a lăsa victime. Mai departe, soarele, wow, dragii mei, e cu frumos aici la voi din câte se vede, mă bucur să văd acest aspect. Mesajul spune următorul lucru: dă-ți voie să experimentezi bucuria. Indiferent ce evenimente vei trăi, indiferent ce persoane vor intra în viața ta, indiferent ce persoane vor ieși din viața ta, în 2025 fă totul cu bucurie cumva. Indiferent ce vei începe în anul 2025, totul trebuie făcut cu bucurie, ca un copil. Aici soarele reprezintă figura copiilor, copilul nostru interior. Dă-ți voie să te bucuri de orice lucru pe care îl începi, pentru că așii sunt începuturi. Este un mare potențial, anul 2025 are potențialul ca vărsătorul, vine cu potențialul, ca vărsătorul să poată începe lucruri noi, un nou ciclu, dar aici este vorba despre a se bucura. În același timp, bucură-te de proces, bucură-te de toate ideile pe care le ai și de toate, hai să spunem așa, soluțiile pe care le vei găsi, aplică-le într-atât încât să fie cu bucurie și să fie cu, îmi vine să spun, cu voie bună și cu, ca toată lumea să se bucure în jurul tău de ceea ce tu ai de oferit, vei avea de oferit în 2025. Avem Cavaler de bâte, vine cu următorul mesaj: uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. Foarte tare acest mesaj. Bun, pentru unii dintre voi, asul de spade, ca primă energie de vibrație a anului 2025, îți spune că ești plin de idei sclipitoare, care ar fi bine să le folosești, bineînțeles, ca să rezolvi anumite lucruri în viața ta. Fă-o cu bucurie, cu veselie și să aduci armonie și voie bună în jurul tău. Dar dacă tu vezi că există persoane sau evenimente care te împiedică să rezolvi într-un mod fluid problemele din viața ta, poți să încalci regulile, adică cumva să te protejezi, să te aperi. Să-ți aperi ideile, să-ți aperi construcția și dorința de a trăi fericit, pentru că soarele până la urmă este fericire. Soarele este eliberare. Aici avem un as de spade care vine cu o conștiință curată. Dacă cineva te împiedică sau va încerca să-ți spună că nu ai dreptate, acum nu uita, spada are două tăișuri. Dacă cineva spune că nu ai dreptate în ceva anume,
Și tu știi că acel ceva, acea idee pe care o ai, de eliberare, de bucurie, de iubire, de construcție sănătoasă, și încearcă să te împotrivească, aici este vorba de a introduce acest cavaler de uite, în care să zici, nu voi călca pe cadavre, dar nici nu te voi lăsa să mă frânezi. Cavalerul de bâte reprezintă curajul cu care acționăm în ciuda celor care nu le convine decizia pe care o luăm. Așadar, potențialul anului este foarte mare ca tu să poți să ajungi să construiești, îmi vine să spun, noi proiecte, noi începuturi, indiferent pe ce arie, nu contează. Potențialul este unul foarte mare atâta timp cât tu știi pe cine trebuie să frânezi, când știi că ceea ce tu vrei să faci este foarte bun pentru tine. Da? Pentru că aici trebuie să existe un cert echilibru, îmi vine să spun, în a nu mă duce într-o extremă și nici în cealaltă. Nici să fiu foarte bun și să fiu de acord cu toată lumea, nici să fiu foarte căpos și să fiu de acord doar cu mine și să nu am niciun fel de... să nu accept niciun fel de părere a altora. Da? Aici va intra Pluto în, hai să spunem așa, în scena vieții tale, care să îți arate, prin tensiunea pe care tu o vei simți, îți va arăta cum și când trebuie să faci, să încalci o regulă. Ca să fie bine pentru toată lumea. Foarte filozofic iese aici, așa, mesaj după mesaj, filozofic. Hai să vedem. Cum te vei simți tu în anul 2025? Care va fi energia ta? Energia Vărsătorului în 2025. 3 de spade. Aici avem durere, iertare și vindecare. Da, poate mulți dintre voi veți intra în 2025 cu o certă pată, cu o certă durere, cu o certă energie așa de durere sufletească. Îmi vine să spun că va trebui să învățați să iertați. Să iertați sau să vă iertați pe voi pentru ceva ce n-ați făcut ok sau n-ați știut să faceți mai bine sau n-ați știut să faceți când trebuia. Asta este, sunt lecții, sunt experiențe pe care le trăim cu toții. Este vorba de atunci când conștientizăm că ne doare sufletul, pentru că Treiul de spade este durerea sufletească, când conștientizăm că ne doare sufletul și conștientizăm că intrăm într-un nou capitol, într-o nouă eră, eu pot să vorbesc așa cu voi, că știu că mă înțelegeți, într-o nouă vibrație. Și poate că în același timp conștientizez că nu va fi ușoară următoarea perioadă din viața ta. Dar când reușim să ne dăm seama că indiferent dacă sufletul doare, indiferent dacă suntem sau nu mulțumiți de noi înșine în momentul de față, putem avea puterea de a accepta că asta este ceea ce este în momentul prezent și puterea și a înțelege că puterea este la noi să putem să ne vindecăm, să putem să trecem peste. Nu să uităm, durerea nu se uită niciodată, dar să știm să trăim cu ea cumva, într-un fel sau altul. Nu știu de ce simt asta. Hai să vedem mai departe. Moartea, eliberare, dragii mei. Finaluri, transformare și libertate. Exact despre ce vorbeam mai devreme cu soarele. Chiar dacă vei păși, după cum am spus, în acest an îndurerat, tu nu o să intri în 2025 așa, fericit, nu.
vei trăi cumva, vei intra cumva dezamăgit, ceva e dureros în tine, ceva te doare, cineva te doare, o situație te doare. Și aici este conștiința, ăsta e Pluto, care dacă te-a făcut să suferi ceva în ultima perioadă, este pentru că tu trebuia să eliberezi, să nu te împotrivești unei situații, trebuia să o eliberezi. Ți-a produs foarte multă suferință și în loc să-i dai drumul acelei situații, acelei persoane, acelui eveniment, tu l-ai ținut până când ți-a făcut foarte mult rău. Treiul de spade este durerea ta din sufletul tău, personalitatea ta sau energia ta este vulnerată, nu vulnerabilă, vulnerată. Pentru că tu ai ținut de ceva, de cineva, nu ai vrut să-i dai drumul. Faptul că nu vei intra într-un mod curat, să zicem așa, de acea durere, curățat, nu curat, curățat de acea durere, poate în primele luni ale anului te vei simți fatal, într-un fel sau altul. Dar aici, Pluto va scărmâna, va scormoni, va scormoni și te va părpăli mult mai mult până când tu vei da drumul acelei situații care îți face atât de mult rău. Că este o persoană, că este o situație, un eveniment, nu are importanță. Aici se cunoaște intrarea lui Pluto în casa ta. Ai de rezolvat o situație în 2025 care are legătură cu ceva care te trage la fund. Da? Cu o mare decepție aici, o mare durere. Cu asul de spade poți să rezolvi. Poți să începi să te bucuri din nou de viață. E momentul să finalizezi și să te desprinzi de ceva care știi cât de mult rău îți face. Este pentru tine, ai nevoie să îți recuperezi personalitatea, ai nevoie să-ți recuperezi libertatea. Tu nu mai ești liber acum. Tu trăiești începi anul într-o energie decăzută, tristă, dezamăgit de viață, dezamăgit de toți, de victimă. Aici avem doi îngeri care compătimesc această persoană. O mare tristețe și nu e ca și cum Pluto vine și spune: ajunge, măi vărsătorule, nu te mai agăța. Nu te mai agăța de lucrul ăla care o fi el, de persoana aia, nu contează ce este treiul de spade pentru tine. Eliberează-te odată, dă-ți voie să îți transformi vibrația, pentru că aici e vorba despre tine, despre energia ta. Pajul de foc, creativ, entuziasmat și motivat. Aici doar ai nevoie de aceste trei lucruri. Ai nevoie de conștientizarea că dacă ajungi într-un mod voit să conștientizezi, să te obligi cumva, e ca și cum tu trebuie să faci de Pluto în viața ta, îmi vine să spun. Tu trebuie să te obligi, pentru că Pluto ne obligă. Pluto nu vine cu pene și cu mângâieri și cu nu. Pluto îți dă la temelie, cum se zice, te îngenunchează, scoate din tine la suprafață toate lucrurile astea care te omoară pe dinăuntru. Din ce în ce mai mult vei simți presiune până când vei fi obligat într-un fel sau altul să zici: gata, mi-ajunge cât am suferit. În momentul în care tu te vei sătura de suferință, dar de-aia spun că e un proces în care tu trebuie să faci de Pluto în viața ta. Nu e pentru toată lumea etalarea asta, din câte se observă. E vorba de conștientizare aici. Mulți dintre voi știți că trebuie să vă eliberați de ceva care vă macină și vă face foarte mult rău și trebuie să faceți. Vreți, nu vreți.
Aici este vorba despre o certă puritate pe care o vei, da? După moarte vine renaștere, după moarte se naște unul din nou, într-un mod pregătit, ca și cum mă pregătesc din nou să trăiesc viața. Ai nevoie de motivație, ai nevoie de entuziasm, ai nevoie de iubire față de tine, ca să poți să zici, vreau să ies de acolo, din iadul ăsta, vreau să trăiesc din nou. Aș spune că nu este pentru mult timp. Nu va fi pentru mult timp energia asta. Dacă tu, în sfârșit, nu știu, e ca și cum, știți cum e, la sfârșitul unui an și începutul unui nou an, toți încercăm să facem, să zicem așa, promisiuni. Că vreau de la anul, nu știu, de la 1 ianuarie mă apuc de, nu știu, de sport sau mă apuc de mâncat sănătos sau mă las de fumat sau, nu știu, habar n-am. La tine promisiunea față de tine va fi: promit să ies din puțul ăsta în care sunt băgat de cine știe câte luni de zile, pentru că știu că mai am de trăit și că viața e frumoasă și că merită trăită. Asta este motivul sau motivația care îți trebuie, zvâcul care trebuie să existe în tine să te obligi să ieși din acel puț. Dă-ți voie să mori, în metaforic vorbind, simțind usturător o săptămână, două după ce ai intrat în 2025, dar intră în procesul ăla. Dă-ți voie să te duci la fund, dar nu pentru a rămâne acolo, ci pentru a fi ultima oară când rămâi la fund, ca apoi să se producă această eliberare și această libertate și transformare. Să poți să renaști din nou. E un an cu un potențial foarte mare pentru voi. Lăsați suferința, lăsați, nu știu, care este durerea asta, pentru că e personal, pentru fiecare treiul de spate poate să însemne orice altceva. Poate să însemne, că aici ne vorbești despre iertare, poate să însemne despre faptul că, Doamne, am o ranchiună pe cineva că nu pot să-l iert. Eliberează-te, pentru că tu ești cel care te torturezi singur, ținând în tine acea ură sau acea, nu știu, resentiment față de cineva anume. Dă-i drumul ca să poți să trăiești liniștit ceea ce ți-a mai rămas din această viață. Da. Încearcă să-ți creezi o altă viață. Nu-ți face bine să stai în ură, de exemplu. Foarte tare aici. Ok, hai să vedem din punct de vedere financiar cum îi va merge Vărsătorului în 2025. Cum îți va merge din punct de vedere financiar, dragă Vărsător, în 2025? Ok, avem o carte care a sărit. Marele Preot. Wow, lumea. Și 7 de monede. Interesant. Unii dintre voi e posibil ca în 2025, dacă sunteți tineri, de exemplu, și încă stați în casa părinților, aici vorbim despre o mutare. Mulți dintre voi asta vreți să faceți. Probabil că lucrați foarte mult la... Poate în 2025 inclusiv terminați studiile, facultatea și așa mai departe și cumva nu e că vă luați lumea în cap, că aici nu e vorba despre plecarea copilului într-o manieră urâtă, nu, e vorba despre hai să spunem așa, dorința de independență și dorința de creștere, de trecut la un alt nivel. Da? Mulți dintre voi probabil că, poate, pentru unii dintre voi vorbim despre o stabilire în străinătate, de ce nu? Din punct de vedere, dacă nu vorbim aici, că asta am simțit să spun prima oară, dacă nu vorbim despre copii sau, mă rog, tineri, vorbim despre niște rezultate pe care le vei culege în anul 2025 în urma unui proiect care are legătură cu
E un proiect creativ online, poate fi, pentru unii dintre voi. Vorbim despre un proiect de ghidare, pentru că avem Marele Preot. Marele Preot este cartea, dacă vrei, ghidului, maestrului, profesorului. Poate unii dintre voi aveți, uite așa ca mine, un canal de YouTube în care vorbești despre lucruri care îi ajută pe ceilalți către creșterea personală. Dacă nu vorbim despre un canal de YouTube, vorbim despre un succes cu rezultate palpabile. Și are tot legătură cu această măestrie a profesorului. Avem carte aici, avem copii mici. Poate lucrezi cu copiii. Vei face ceva inovator, îmi vine să spun. Vei introduce ceva nou în această muncă cu copiii și animale avem aici. Poate fi terapie cu animale pentru unii dintre voi. Poate e doar o idee în momentul de față și vă gândiți cum să creșteți această idee. Poate fi pentru că e și foarte multă analiză aici și e foarte multă înțelepciune. Vă văd foarte înțelepți și analitici în ceea ce privește acest proiect care voi vreți să crească și va crește. Aici avem un succes, aici avem teritorii îndepărtate, poți ajunge să fii cunoscut nu neapărat în întreaga lume, dar în online cel puțin. Da? Pentru unii dintre voi vorbim despre acest aspect, dragii mei. Pentru alții dintre voi veți finaliza un loc de muncă, hai să spunem așa, vechi, după foarte mulți ani în același loc. Veți pune punct și veți începe de la zero un proiect personal posibil sau pur și simplu vă apucați de investiții. Investiții în bitcoin-uri și în alte chestii care e posibil aici să aducă succes, să aveți beneficii. Da. Ceva nou. Din punct de vedere al finanțelor, ia uite și aici avem as de spade. Tu cauți altceva. Nu mai vrei vechi, nu mai vrei tradițional, vrei ceva inovator, vrei ceva care să iasă din context și atât de înțelept cum te văd. Avem cărți aici, foarte interesant. Pentru unii dintre voi poate fi și ceva spiritual de genul ăsta, tarot și orice altceva. Pentru că avem cărți de tarot în această imagine, aici. E ca și cum le-ai pus la copt, l-ai pus la oală. Faci tu ceva inovator, ceva care va răsuna cumva foarte departe. Dragii mei, după cum am zis, atât de înțelepți vă văd și atât de atenți la fiecare pas. Uite și aici mi-a atras atenția. Și aici avem cărți de tarot. Unii dintre voi poate asta faceți. Veți face cursuri de tarot ca să puteți să profesați și voi. De ce nu? Poate fi și asta. Dar insist, nu neapărat. E posibil să fie o fascinație. Pentru unii dintre voi, cineva este o figură, hai să zicem așa, avem doi copii în imaginea asta care se uită la acel bătrân și ca și cum sunt foarte, îl consideră un ghid spiritual. Cineva v-a trezit curiozitatea pentru a învăța mult mai mult. Pot fi studii noi pentru alții dintre voi. Studii care pot avea legătura ori cu această lume ocultă, ori cu a fi un terapeut care lucrează cu copiii și animalele. Avem pisici aici.
pisicile înseamnă spiritualitate. E ceva legat de spiritualitate pentru unii dintre voi. Dragii mei, ce să zic, eu vă dau, vă îndemn să insistați dacă sunteți atrași de această lume, pentru că e o lume foarte frumoasă dacă o folosești, bineînțeles, într-un mod frumos. Bun, hai să vedem cum vor fi relațiile tale sociale. Trebuie să vedem și la nivel social, așa, în jurul tău ce se întâmplă, prietenii, dacă vei cunoaște lume nouă și cum va fi toată această zonă a socialului în 2025 pentru voi. Judecata. As de spade. A treia oară când văd asul de spade la voi și forța. Pentru unii dintre voi aveți nevoie să clarificați niște, nu neapărat probleme, dar aveți de clarificat și de rezolvat o relație pe care o aveți în care vă simțiți dominați, vă simțiți controlați. Dacă tu ești cel care își controlează prietenii, aici tu ești cel care trebuie să conștientizezi, tu ești cel care trebuie să te trezești, să vezi că nu este tocmai ok să fii tu singurul stăpân aici. Toți avem nevoie, toți avem dreptul, pardon, nu nevoie, dreptul să ne spunem părerea, dreptul să ne nu invada. Ultimul mesaj de aici care vine de la Cavalerul de Bâte și spune, de la vibrația anului și spune, uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile, mare grijă, atenție să nu încalci prea mult regulile în ceea ce privește socialul sau să nu lași pe alții să încalce regulile prieteniei. Aici este nevoie, în relațiile tale sociale, este nevoie să se vadă și să se rezolve toate divergențele dintre tine, părerea ta și părerea celorlalți, să se rezolve problemele de control și dominare și să, într-un fel sau altul, este și să se accepte că fiecare dintre noi, bineînțeles că avem un ego și avem, hai să spunem așa, dacă eu am un ego și tu ai un ego, hai să nu le dăm cap în cap, ci să le înțelegem, să ne respectăm între noi ca persoane cumva. Da? Pentru alții dintre voi veți vedea cine este acea persoană care nu vă place și probabil va trebui să luați atitudine sau să acceptați dacă cealaltă persoană ia atitudine în ceea ce vă privește pe voi. Este vorba de renovare, de transformare a relațiilor noastre, dar de transformare pentru a trăi în armonie și în echilibru, nu pentru a ne căuta doar când avem nevoie unul de celălalt. Este aici cumva, simt aici că este vorba despre asta, da? Trebuie să predomine sinceritatea și libertatea de exprimare a părerilor fiecăruia dintre noi. Nu interesul într-un fel sau altul. Pentru că forța reprezintă și instinctul de supraviețuire. E ca și cum eu te accept lângă mine pentru că, uite, ești tu, nu știu, intelectual sau ai pile relații și sunt prietenă cu tine doar pentru asta. Nu. Să nu vorbim despre interese sau despre supraviețuire. Da? Despre asta e vorba. Încearcă să cauți în așa fel încât ca începând cu 2025 relațiile tale cu prietenii să fie, sau cu persoanele apropiate ție, ce înseamnă social, să fie cât mai curate și sincere. Da. Interesant. Bun, trecem la iubire. Să vedem cum arată iubirea în 2025 pentru vărsătorii care au o relație. Hai să vedem. Regina de spade,
Marele preot se repetă și el, pași de cupe. Trei de cupe la capătul cărților. Femeia din această relație în 2025 va fi, simt aici cruzime, crudă și acuzatoare. Și avem un paș de cupe care spune așa, nu. Indiferent ce se întâmplă în relația ta, poziția ta trebuie să nu trebuie să fie de cruzime, ci trebuie să fie de înțelepciune, de claritate și de a dori să rezolvi lucrurile. Indiferent ce înseamnă rezolvare pentru tine. Pentru că Marele Preot poate face și desface căsnicii. Tu poți să rupi relația dacă asta vrei, dar aici e ca și cum, dacă ai de gând să rupi relația, nu o rupe pentru că tu visezi la altceva. Spune la ce visezi. Spune ce-ți dorești din punct de vedere emoțional din partea partenerului. Dar nu spune într-un mod crud. Ai nevoie de căldură și de puțină empatie față de partenerul de viață. El se simte foarte vulnerabil în fața ta. E ca și cum e ca un copil care nu știe nici măcar ce să-ți mai dea. Și tu ești foarte acuzatoare. Aici, în privința femeilor, aș spune. Femeile sunt reci. Reci calculate, își calculează fiecare cuvânt. Și Marele Preot spune că o relație este despre doi. Unul nu poate să vină cu căldură și celălalt să vină cu gheață și să încercăm să facem ce. Atenție la cei care vă regăsiți în această ipostază, pentru că Marele Preot vine cu compromis. Dacă e de luat o decizie, hai să o luăm cu capul limpede, fără să stăm așa visând cai verzi pe pereți, pentru că pașul de cupe e visător, ca energie, mă refer, nu ca persoană, ca energie aduce visare și iluzie. Noi visăm la alt fel de relație sau vrem altceva sau visăm la altceva, poate fi. Am trei de cupe aici. Da. Aici e vorba despre asta. Cât de mult vă compromiteți și cât de mult unul se lasă călcat în picioare de celălalt. Nu-ți mai trata partenerul sau partenera, aici eu simt că e despre femei, dar poate fi, bineînțeles, și invers. Pentru că până la urmă o carte de tarot ne arată energia, nu neapărat doar persoana. Cât de mult vrei să ai dreptate. E ca și cum vrei să ai dreptate sau vrei să fii fericit. Când vorbim despre faptul că celălalt se simte vulnerabil și nu mai știe ce să facă, se simte mic și din ce în ce mai mult celălalt se simte mai mare și mai îndreptățit să spună apăsat anumite lucruri sau să acuze mult mai mult, aici vorbim despre distrugerea căsniciei într-un mod conștient. Atenție mare la acest aspect. Nu este un an în care să judecăm, să scoatem la tablă pe cineva. Este un an în care trebuie să ne asumăm că suntem oameni maturi, că suntem adulți. Și dacă avem o căsnicie și mai avem și copii, nu putem să trăim într-o relație cu spada în mână sau tot timpul așa, taca, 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 tu n-ai făcut, tu nu faci sau habar n-am. E despre a vedea că
Dacă ne considerăm adulți, hai să ne comportăm ca niște adulți. Nu e vorba să te crezi îndreptățit că tu poți să faci, să fii în această poziție și poți să-l minimizezi, pardon. Nu știu ce mi-am inventat altceva acum pe celălalt, nu. Este anul în care trebuie rezolvate divergențele, diferențele și fixismele pe care le aveți unii dintre voi. Potențial există, da. În acest caz îmi vine să spun nu încălca regulile căsniciei. Ce nu vorbesc din punct de vedere tradițional, ca și cum, Domne, cine Dumnezeu a unit, omul nu poate despărți. Nu, bineînțeles că totul într-o zi se poate termina. Ideea este să nu se termine cu spada în mână. Aici este ceea ce eu simt cel mai mult, pentru că Regina de Spade, fiind prima carte, ne indică poziția unuia dintre cei doi parteneri. Hai să încercăm să empatizăm, hai să încercăm să fim înțelepți, hai să încercăm să folosim cuvinte înțelepte, nu care să omoare relația, ci care să o reînvie într-un fel sau altul. Dacă vrem să rezolvăm, dacă nu vrem să rezolvăm și singurul lucru pe care îl vrem este să divorțăm, aia e. Dar în același timp, aici nu e vorba despre a tăia și a rupe toată contractul care îl avem între noi într-un mod agresiv. Nu. Pentru că Regina de Spade, când se răcește, are mult potențial să facă foarte mult rău cu limba. Da. Nu-ți trata partenerul ca fiind copilul tău, ci ca fiind partener de viață. Aici este vorba despre egalitate. Egalitate și compromis de ambele părți. Aici nu e vorba despre cine are dreptate, cine trebuie să facă și cine nu trebuie să facă. Aici e vorba despre amândoi. Suntem egali, trebuie să facem într-un mod egal. Da. Aș spune că este un an în care trebuie să conștientizați că sunteți adulți și că trebuie să vă comportați ca niște adulți, să construiți, nu să distrugeți, și dacă nu se mai poate și nu se mai poate, să se ajungă la o despărțire amiabilă, nici de cum o despărțire să ne aruncăm cu oalele în cap, cum ar putea să facă Regina de Spade, da? Cam despre asta este vorba. Foarte interesant. Hai să vedem cei singuri. Dacă veți cunoaște pe cineva în 2025 și să încercăm să vedem, vom încerca să dăm niște tipsuri la cum arată sau cum va arăta acea persoană din punct de vedere energetic, bineînțeles, nu fizic, da? Hai să vedem. Pentru vărsătorii singuri, 2025, iubire. Turnul. Eremitul. Și 9 de spade. Unii dintre voi, probabil că doar ce ați ieșit dintr-o relație, acum puțin timp în urmă, ați terminat o relație, brusc, dintr-o dată s-a terminat, și probabil că ați încercat sau v-ați gândit că după ruptura acestei relații e nevoie de un timp în care să te recuperezi, în primul și în primul rând. Pentru alții dintre voi, poate deja ați cunoscut pe cineva și la scurt timp după ce ați rupt ultima relație, dar nu e pe placul vostru persoana asta. E ceva ce nu vă place. Pentru că vă văd chinuiți cumva așa. Vă văd chinuiți ca și cum, ce-am făcut?
am ieșit din lac și am dat în puț, adică cumva ceva de genul ăsta simt aici pentru unii dintre voi. Asta așa, ca rezumat, îmi vine să zic, la combinația asta. Dar din punct de vedere al iubirii, aș spune că 2025 este un an în care tu vei înțelege foarte multe lucruri despre cum a fost până acum viața ta sentimentală. Este un an al maturizării emoționale, îmi vine să spun, și sentimentale. Vei înțelege că dacă n-ai avut, hai să spunem așa, acea relație pe placul tău, cum ți-ai dorit tu, să fie casa ta, zona ta de căldură, de confort, vei înțelege de ce. 9 de spade este cartea celui care are remușcări într-un fel sau altul. Există pentru foarte mulți dintre noi posibilitatea că atunci când suntem într-o relație, da, să ne acomodăm, să devenim așa ascetici. Adică, Domne, suntem bine, cald și bine acolo, nu ne mai trebuie altceva. Nu ne mai trebuie să ne mișcăm. Și probabil că pentru unii dintre voi cheia faptului că s-a rupt o relație vine de acolo. Și acum ai remușcări. Dar, în același timp, tot ce s-a întâmplat a revelat ceva despre tine. Ți-a spus că erai mult prea, hai să numim bătrânicios, îmi vine să spune, nu știu dacă e un cuvânt corect gramatical, dar erai prea adult, nu mai era nimic interesant în acea relație. Și aici, în 2025, vor veni revelații peste revelații, doar pentru că probabil vei avea remușcări că ai pierdut acea ultimă relație sau persoană, pentru că tu ai fost un neremit, tu ai fost un închis în tine. Nu ai știut să vorbești când trebuia să vorbești, n-ai știut să comunici sau n-ai vrut pur și simplu. Acum fiecare, cu povestea lui. Dar aici este vorba despre maturizarea ta. Vei ajunge să înțelegi și să înțelegi că relația de cuplu nu e despre a trăi așa, ca doi bătrâni în casă cumva și să nu mai facem altceva interesant. Foarte interesant ce văd aici. E vorba despre maturizare. Alții dintre voi vă văd foarte singuri în 2025, ca și cum nu mai îmi trebuie, că nu mai ai probleme sau nu mai ai relații destructive am avut sau care m-au distrus pe dinăuntru, care m-au lăsat aici cu foarte multă anxietate. Poate că ai avut relații violente sau, nu știu, s-au întâmplat tot felul de lucruri în relațiile trecute și aici te văd că alegi singurătatea. Ascetismul nu e despre asta, dragii mei vărsători. Încercați să nu refuzați viața. 9 de spade este un coșmar de care noi trebuie să ne eliberăm, cumva. În momentul în care noi ne observăm, ne vedem aici, că de-aia a venit turnul să facă lumină, da? În momentul în care noi ne vedem, atenție, vorbim despre Pluton vărsător, atenție, pentru că aici ți se vor revela anumite lucruri și tu vei simți din ce în ce mai multă anxietate. În momentul în care tu vei descoperi, vei vedea că te-ai retras prea mult în singurătate, te-ai încuiat în casă și trăiești, nu neapărat un calvar, trăiești singur, nu ți-e bine, că nu ți-e bine. De ce să alegi drumul ăsta? Aici va trebui să renunți la să conștientizezi întâi că trebuie să renunți la singurătatea asta. Trebuie să te eliberezi de singurătate. Indiferent că ți-e frică, indiferent că ai avut relații de coșmar, indiferent că a fost un dezastru viața ta sentimentală, nu are importanță. Indiferent că ai o vârstă, aici vorbim de persoane de peste 60 de ani, îmi cer scuze, tușesc, la noi au fost
o ceață foarte mare de m-a zăpăcit. Și aici vorbim despre chestia asta. Indiferent că ai 60-70 de ani, nu e vorba de a muri. Nu s-a terminat viața încă. Da? Nu pot să zic altceva. Nu văd persoane care să apară în viața ta. Este doar un proces de maturizare pentru mulți dintre voi din punct de vedere sentimental. Na, ce să zic. Dar tu vei vedea multe lucruri și vei înțelege multe lucruri. Și vei ști să faci lucrurile diferit în următoarea relație pe care o vei avea. Pentru că vei ajunge la maturizare aici. Bun, hai să vedem. Zona sănătății. Cum va fi Vărsătorul din punct de vedere al sănătății? Cum arată zona sănătății pentru Vărsători în 2025? Lumea. Mai se repetă cărțile la voi. 10 de cupe. Wow! Și 9 de monede. Dragii mei, nu sunt probleme de sănătate. În 2025 totul ajunge la un final. Dacă ați avut probleme de sănătate în 2025, e ca și cum o nouă viață, o nouă perspectivă din punct de vedere al sănătății. Pentru unii dintre voi probabil că veți fi mult mai atenți oricum. Da? Și îi veți îndemna și pe ceilalți din jurul vostru, familia voastră, copiii voștri, veți fi toți axați pe hai să, e ca și cum îți faci promisiunea. De la 1 ianuarie 2025 în casa asta se mănâncă doar iarbă. Iarbă nu, salată. Sau se mănâncă doar sănătos, nu mai cumpăr Coca-Cola, aici nu se mai bea decât apă, nu se mai bea vin, nu se mai bea nimic. Aici ceva drastic, cumva o schimbare, o nouă etapă din punct de vedere al sănătății. Ai ajuns cumva la o concluzie și știi ce ai de făcut de acum înainte. Promisiunea ți-o faci ca de la începutul anului, de la 1 ianuarie, să începi să ai mai multă grijă de sănătatea ta. Nu văd probleme pe partea asta pentru voi. Mă bucur să văd acest aspect. Hai să vedem. Mesaje finale, să vedem ce vor să spună cărțile de oracol pentru voi pentru anul 2025. Hai să amestecăm un pic și să vedem ce trebuie să mai afli sau, nu știu, sfaturi, ce știu eu, vom vedea ce vrea să iasă. Tronul, wow, ți-a ieșit tronul aici. Potențialul tău este infinit. Deci, am început cu un as de spade, nu uitați. Revedeți tălarea. Care spune, uite-te la tine că ești plin de idei sclepitoare. Noi începuturi. Nu uita, aici nu neapărat să trebuiască să ajungi pe un tron, dar aici ți se spune că potențialul tău este infinit. E ca și cum ai fi magicianul. Aici poți să faci magie. Întotdeauna este posibil să rescrii istoria, să-ți rescrii istoria vieții tale. Ține cont de acest mesaj. Tu poți să schimbi tot în viața ta, nu vine să spun. Calcă frâna aici, avem un banchet, adică e ca și cum o petrecere cu tine, tu cu tine doar, da? Calcă frâna și sau micșorează ritmul dacă vrei și bucură-te de viață. Da? Nu uita că trebuie să te mai bucuri de viață. Această persoană e înconjurată aici de boluri cu fructe, mănâncă aici, nu știu, mănâncă ceva, aici are fructe peste tot și aici și aici. Și ce avem aici? A aruncat paharul de vin pe jos, ca și cum nu mai vreau să văd altceva decât relaxare. Ce mă relaxează e să mănânc fructe. Da? Asta ne zice această persoană. Aici e vorba despre a face ceva care pe tine să te bucure. Uite, dacă vrei să dai o beție și să te îmbeți, asta e. Dacă te face să te simți bine
în momentul ăsta de față, fă-o. Calcă frâna și bucură-te un pic că ești viu. Întotdeauna e posibil să rescrii istoria. Nu uita, acest mesaj e foarte important. Și nu uita că potențialul tău este infinit. Hai să vedem și din acest oracol ce mesaje sunt pentru voi, dragii mei. Foarte frumos. Cum am văzut acel 3 de spade la voi, în energia voastră, mesajele astea cred că sunt foarte importante, dragii mei, să țineți cont de ele, da? Hai să vedem. Protecție. Coerență și libertate. Poftim. Poftim cu libertatea. La voi e despre libertate, voi sunteți semnul libertății. Dacă voi nu ne învățați pe noi cum se mănâncă libertatea pe pâine, ce o mai facem? Cui cerem sfaturi de libertate? Dragii mei, lasă protecția, nu mai de ce să fii în continuare pe poziție de aoleu, dacă vrea să mă atace cineva, aoleu, dacă nu știu, dacă spun asta o să fiu criticat. Renunță la scut. Tu ce ai nevoie este de coerență. Doamne, se pupă scutul cu libertatea? Coerență, un pic așa, hai să ne gândim. Nu se pupă, nu? Așadar, dragii mei, aici e vorba despre asta. Voi aveți o problemă protejați ceva, vă protejați de ceva, vă protejați de cineva, habar n-am. Sau unii dintre voi poate sunteți prea liberi și aici e vorba și de puțină fii coerent. Dacă ești prea liber și libertin, fii coerent și încearcă să conștientizezi că poți să intri în situații periculoase pentru tine. Poate fi și asta un alt mesaj. Pentru că aici coerența asta n-a ieșit degeaba la mijloc între cărțile astea două. De-aia țin să spun și această variantă. Cam asta e, dragii mei, da? Un an minunat vă doresc, eu îl văd un an bun, trebuie doar să intri în proces și să vezi cum faci ca lucrurile să fie bune pentru tine, să rezolvi problemele pe care le ai, să începi o nouă viață, să te bucuri de acest dar care se numește viață, încălcând din când în când acolo niște reguli, dar fără să călcăm pe cadavre. Să nu uităm, asul de spade, spada poate face atât bine cât și rău. Da. Nu mai am altceva pentru voi. Vă iubesc, dragii mei, ne vedem data viitoare.